Ce să mai spun? Am revenit în direct, doamnelor și domnilor. Sunt convinsă că prima parte a emisiunii noastre v-a atras atenția, v-a făcut cumva să rămâneți alături de noi, motiv pentru care o să continui discuția noastră și eu, una cel puțin, am o mare curiozitate. Ne bucurăm de atâta atenție din partea autorităților franceze în România. Ne bucurăm de promovarea francofoniei și, slavă Domnului, avem o grămadă de lucruri pe care le-am descoperit datorită Mariei aici la noi la Buzău și a oamenilor pe care i are alături de ea. Vreau să aflu un lucru. De ce atât de multă atenție a Franței către România? Cel puțin de când lucrez eu și fac emisiunile astea, constat că de la an la an atenția lor către noi este din ce în ce mai mare. Dorința de a se alătura nouă și de a ne ajuta să ne promovăm este din ce în ce mai mare și o să te rog, Maria, să-l provoci pe domnul Michel să ne răspundă. Pourquoi la France prête tant d'attention à la Roumanie ces derniers temps? La Roumanie est un pays qui appartient à l'Union européenne. C'est donc un pays frère. România este o țară membră a Uniunii Europene, o țară soră. C'est un pays qui a partagé son histoire depuis plusieurs siècles, un pays qui a valorisé les mêmes centres d'intérêt dans la littérature, dans la recherche scientifique. On appelait Bucarest le Petit Paris, donc on a une histoire commune. Avem o istorie comună, au fost multe întâlniri în istorie. România, de asemenea, a promovat din punct de vedere cultural. C'est un terreau sur lequel on doit à nouveau travailler pour construire de nouvelles relations. Este un teren pe care trebuie să construim noi relații. Je suis arrivé en Roumanie il y a 7 mois et j'ai découvert un pays sur lequel j'avais quelques clichés mais aucune vraie connaissance. Et j'ai découvert un pays attachant, avec des gens qui ont des compétences élevées dans beaucoup de domaines. Am venit în România acum 7 luni cu unele clișee, dar mărturisesc că am descoperit o țară fascinantă, cu oameni foarte competenți în foarte multe domenii. Et j'ai la chance d'arriver à un moment très particulier, puisque nous avons dans nos relations des atouts qui vont nous amener à travailler ensemble. Am avut șansa de a sosi în România într-un moment foarte prielnic, pentru că se lansează un proiect. La Roumanie prendra bientôt la présidence de l'Union européenne. România va prelua președinția Uniunii Europene în curând. Timișoara sera la ville européenne de la culture en 2021. Timișoara va fi capitala europeană a culturii în 2021. Le président de l'agence universitaire francophone est monsieur Sorin Câmpeanu, un roumain. Oui. Președintele Agenției Universitare a Francofoniei este un român, domnul Sorin Câmpeanu. Le conseiller du président Macron est un ancien ambassadeur de France en Roumanie. Consilierul președintelui Macron este un fost ambasador al Franței în România. Donc on a des tas de bonnes raisons pour travailler ensemble. Et ça va prendre corps puisque la saison France-Roumanie sera organisée à partir du 1er décembre 2018 jusqu'à la fin du mois de juillet 2019. Sezonul cultural Franța-România va fi organizat începând cu decembrie 2018 până în iunie 2019.
Nous commencerons par promouvoir la Roumanie en France à partir du 1er décembre 2018. Începem prin a promova România în Franța la 1 decembrie 2018. Là encore, une date symbolique puisque ce sera le centenaire de la Roumanie moderne. O dată simbolică, 100 de ani de la Marea Unire. Et à partir de la mi-avril 2019, ce sera autour de la promotion de la France en Roumanie. Și începând cu jumătatea lunii aprilie 2019 va fi promovată Franța în România. Et les deux gouvernements se sont entendus pour organiser des événements. Des événements bien sûr qui seront pendant cette année particulière mis en avant, mais qui ouvriront des portes pour des collaborations au long terme pour les années futures. Da, cele două guverne au fost de acord să organizeze activități în timpul proiectului, dar acestea vor deschide porțile unei colaborări pe lung termen. Ça concernera le domaine culturel, le domaine économique, le domaine linguistique. Et dans tous ces domaines, nous aurons des représentants, un commissaire français qui s'appelle monsieur Jean-Jacques Garnier, un commissaire roumain qui est monsieur Andrei Tsarnea, et puis des représentants pour chacun des domaines qui vont échanger toute cette année avant le lancement officiel de la saison. Există de asemenea câte 2 comisari în Franța și în România pentru acest proiect, astfel încât să se pregătească și de asemenea echipe în spatele celor 2 comisari. Et nous nous sommes réunis pour la première fois au mois de juin en Roumanie et dans une dizaine de jours, nous nous rencontrerons tous au ministère des Affaires étrangères, ministère de l'Europe et des Affaires étrangères, puisque c'est comme ça que s'appelle notre ministère maintenant. Da, în luna iunie ne-am întâlnit aici la București și peste 10 zile ne vom întâlni în Franța la Ministerul Europei și al Afacerilor Externe. Et je pense que nous aurons tous à gagner, à mieux nous connaître, puisqu'il faut faire évoluer les images des deux côtés. Vom avea de câștigat în ambele părți, pentru că trebuie să facem să evolueze lucrurile, imaginea. Quand vous demandez à des Roumains de parler de la France, ils ont une image académique, ils vous citent des auteurs du 19e siècle. Când le cereți românilor să vă vorbească despre Franța, o imagine academică, vă dau citate din scriitorii din secolul al XIX-lea. Et la France, depuis cette époque, sans renier son passé et sa culture, a fait d'autres choses. C'est un pays moderne. Dar Franța, începând din secolul al XIX-lea, a făcut și alte lucruri. Nu neglijăm trecutul, dar este o țară modernă. Et du côté des Français, la connaissance de la Roumanie est en déficit. Comme je le disais en début d'entretien, tout Français qui vient ici découvre des choses qu'il n'aurait jamais imaginées. Și în privința francezilor care vin în România, există într-adevăr clișee, un deficit și când vin aici, descoperă o altă țară, o altă imagine. Iar eu pot să vă mai spun în completarea invitatului meu, doamnelor și domnilor, că oamenii aceștia pe care eu i-am în studio acum ar fi putut face orice altceva. Ar fi putut să se plimbe oriunde în lumea asta. Au ales însă România. În discuția pe care eu am avut-o cu domniile lor în pauza publicitară, au spus-o și se vede faptul că iubesc România. Iubesc România cu tot ceea ce înseamnă ea, iar răspunsul invitatului meu de mai devreme mie mi-a explicat și sunt convinsă că și dumneavoastră v-a explicat foarte multe lucruri și eu zic că e cazul să ne așteptăm la lucruri din ce în ce mai frumoase ce se vor petrece la noi în țară și în mod special la noi la Buzău, pentru că suntem norocoși să o avem pe Maria alături de noi. Da, și suntem norocoși să avem și parteneri care ne propun lucruri. De exemplu, pentru acest sezon cultural ne-am dat deja acordul să se desfășoare
desfășoare la Buzău un eveniment deosebit. Domnul Matei Vișniec, celebrul dramaturg român care locuiește la Paris, dar care ne-a vizitat de 2 ori la Buzău, ne-a recomandat pentru organizarea unui spectacol al unei trupe din Franța care prezintă Maria Tănase, cântece muzica Mariei Tănase. Și ne-am exprimat și noi acordul ca în luna martie 2019 să primim aici, să organizăm aici acest spectacol cu francezi care cântă muzica Mariei Tănase. Un astfel de eveniment nu ai cum să îl pierzi. Din păcate, emisiunea noastră este prea scurtă pentru a putea vorbi atât cât mi-aș dori cu fiecare invitat în parte. Silvi, o să vreau să aflu de unde pasiunea asta pentru România? Înțeleg din ce am aflat pentru în Buzău. pauza, pentru Buzău. Pentru Buzău. D'où vient cette passion pour la Roumanie, pour Buzău? Din ce am aflat în pauza publicitară, gătiți românește. Un telespectator învață pe copii. Și îmi spuneau colegii mei în cască, întreba un telespectator dacă ați aflat ce e țuica românească. Am aflat în pauză că ați aflat ce sunt sarmalele, mămăliguța, Ciorba, borșul, da? De unde atâta dragoste pentru Buzău și România? D'où vient cet amour pour la Roumanie et Buzău? Alors, je suis venue la première fois en vacances avec ma famille en 2008. Am venit în vacanță cu familia mea în 2008 j'ai découvert un pays magnifique. și am descoperit o țară minunată, mai ales în nord. Un peu partout, dans Maramureș, la Bucovine, et en redescendant et en allant vers le delta. Maramureș, Bucovina și delta. Ensuite, dans le lycée où je travaille, on a voulu ouvrir les élèves à l'international et à se poser des questions sur la culture, les préjugés, l'ouverture culturelle. Atunci când în liceul meu s-a pus ideea aceasta de deschidere, il y a tellement de choses à découvrir, am tellement propus de România aussi en France qui sont, voilà, personne n'est capable de parler de la Roumanie et c'est pour ça que c'est vraiment l'envie de faire découvrir ce pays. Et Buzău, c'est un peu le hasard, la rencontre en fait avec Maria, et qui fait qu'après, ben voilà, maintenant ça fait 6 ans que și Buzău este puțin noroc pentru că într-adevăr ne-am întâlnit și de 6 ani elevi francezi vin la Buzău, iar elevi din Buzău merg și vizitează regiunea Beaujolais și de asemenea schimb de practici educaționale. Dar nu trebuie să uităm că de fapt legătura dintre noi două a făcut-o un viticultor. Il y a un viticulteur. C'est ce que je voulais rajouter, c'est un viticulteur français installé pas loin de Buzău. Oui. On est allé visiter son exploitation pour un premier voyage et j'ai demandé s'il connaissait des enseignants qui seraient prêts à se rapprocher de nous et il m'a donné le nom de Maria et c'est le hasard quoi, mais aussi le vin qui nous a réunis. Da, ca să accentuăm dimensiunea temei conferinței de mâine, e într-adevăr un viticultor a stabilit contactul între noi, este vorba de domnul Denis Thomas de la Săhăteni, viticultor francez, iar Silvie l-a rugat să îi recomande un profesor care ar putea să facă aceste schimburi, parteneriate. Eu vreau să vă spun din tot sufletul că Silvie ar merita de 10 ori nota 10 pentru promovarea pe care o face. Ea nu a făcut cursuri de limba română sau de cultură și civilizație, dar se documentează permanent, îmi cere și mie și altor colegi să-i trimitem tot felul de informații despre România, noutăți, descoperă, participă la evenimente culturale sau educaționale organizate la Lyon. Este admirabilă munca ei și, într-adevăr, elevii care vin în România rămân în colaborare foarte bună cu elevii noștri. Și pentru că în timpul pauzei publicitare, Silvii
ne-a mărturisit un lucru. Îmi spunea că apreciază extraordinar de mult faptul că noi am știut încă să ne păstrăm obiceiurile, tradițiile și că tinerii sunt acum cei care duc mai departe aceste lucruri și vorbea despre faptul că în Franța nu știu dacă nu vreau să fac o greșeală, dar nu se mai păstrează la același nivel, au început să se piardă din tradiții. En Roumanie, il y a encore toujours les traditions, Oui. tandis qu'en France, Oui, il n'y a plus. Oui. Mais voilà, il y a une grosse différence, mais le fait de pouvoir échanger, vraiment, parce que les élèves roumains viennent aussi en France, et ça, c'est une chance aussi. Există într-adevăr o mare diferență și faptul că elevii români, elevii buzoieni vin în Franța este o mare șansă. Și pentru că vorbim despre aceste lucruri, o să vreau să întreb pe Silvii dacă ne cunoaște portul nostru tradițional românesc, însă înainte de asta am remarcat ceva și vreau să-mi arate și să-mi explice. Silvii, ce ai la mână? Sylvie, qu'est-ce que tu portes? C'est un bracelet mais qui n'est pas roumain. Non. Mais j'ai des bracelets, j'ai des colliers et des foulards. Într-adevăr din altă țară, dar am celui-là il est mais il ressemble. Este o brățară din altă țară, însă motivele de pe această brățară se regăsesc foarte ușor în portul nostru tradițional, mai ales în zona de Maramureș. Da, c'est ça. Deci și asta poate dovedi dragostea pentru România. Are și în locuința proprie, foarte frumos amenajată, cu obiecte românești, organizează de ziua liceului, când sunt zilele liceului Bel Air, organizează expoziții, ateliere de cultură și civilizație românească, astfel încât vreau să vă spun că nu numai tinerii, elevii pe care îi formează, cât și familiile acestor tineri sunt foarte implicate. Mie mi se pare absolut fantastic că într-un liceu din Franța există un opțional de cultură și civilizație românească și mă întreb, există cumva în vreun liceu din țara noastră un opțional de cultură și civilizație românească, nu franceză? Da, în mod sigur există, dar cazurile precum acest opțional și precum Silvie sunt rare în Franța. E adevărat că noul ambasador al României în Franța, domnul excelența sa, Luca Niculescu, face foarte, foarte multe demersuri pentru promovarea limbii române prin cursuri, prin ateliere de cultură și civilizație românească în școlile din Franța. Din păcate, emisiunea noastră a ajuns la final. Timpul nu ne mai permite să mai continuăm discuția așa cum i-aș fi dorit-o. O să o provoc însă pe Maria. Tare mult aș vrea ca, eu știu, undeva poate săptămâna viitoare să revină în studioul Campus TV și să ne împărtășească impresiile din cadrul întâlnirii de mâine și de ce nu poate și ceva concluzii, parteneriate și așa mai departe. Am aflat lucruri extraordinar de interesante și de importante în această seară și cred că până la urmă, dacă domniile lor fac aceste eforturi pentru a ne ajuta și a ne promova, consider că și noi avem cumva obligația ca fiecare în parte să facem cât de puțin pentru a ajuta Buzăul, pentru a ajuta România să ajungă acolo unde ne-am dorit pe harta turismului, să ajungă acolo unde ne-am dorit pe harta civilizației și a multor alte lucruri. Vă mulțumesc tare mult pentru faptul că ați acceptat invitația mea și cu cel mai mare drag și cea mai mare plăcere când veți reveni la Buzău, o să vă rog să reveniți și în studioul Campus TV. Mulțumesc frumos! Și noi vă mulțumim! Mulțumesc tare mult, doamnelor și domnilor! Punem punct aici emisiunii noastre. Ne revedem săptămâuna viitoare, vă spun săptămâna viitoare, pentru că mâine seară în familia Campus TV se petrece un moment extraordinar de important. Nu o să putem apărea în fața dumneavoastră, dar ne vom revedea săptămâna viitoare. Toate cele bune vă doresc, la revedere!